Lupta abia a început în al nostru joc Free Fire. S-au supărat veteranii și sparg în diamante banii. Ei stau la masa regilor și cea a campionilor. Prezintă ai noștri veterani care joacă de mulți ani. Îl avem pe al nostru busul cu o putere ca și ursul. Tot de-a nostru este și Dante, un luptător până la moarte. Îl avem și pe King Sebi ce șade la masă cu regii. Funaman, Sasuke și Insider sunt mai rapizi ca glonțul Sniper. Și pe Malover 100K care rupe în două mapa. Pe Dragoș, Zed, Gabi, David și Alaxin din suflet cu ei ne mândrim. Mai este și regele Kent, stăpân peste Occident. Și marele prinț, flacără vie, veteran de când se știe. Puternicul flacără neagră care arde mapa întreagă. Și mulți alți mari jucători ce dau dușmanilor fiori. Când se adună ăștia toți, transformă străinii în boți. Și ne vom aminti peste ani de ai noștri veterani.